Ai încetat deja să ceri permisiunea? Dacă nu, acum e momentul. Pentru că de aici înainte, nu te mai întorci la rolul creat ca să te micșoreze. Mulți sperau să dispari, dar nu din ură, ci din frică. Frica de puterea ta, de lumina ta, de capacitatea ta de a merge mai departe chiar și după totul. Ei te voiau tăcut. Să te retrai rușinat doar pentru că ai rezistat. Dar tu ai făcut și mai rău. Ai supraviețuit și te-ai făcut văzut. Ceea ce era tăcere a devenit prezență. Rușinea a devenit combustibil. Lumina pe care înainte o ignorau, acum le arde ochii. Cei care te numeau slab acum se zvârcolesc încercând să înțeleagă cum de încă zâmbești, încă strălucești, încă reziști. Și răspunsul e atât de simplu încât sperie. Ai refuzat rolul de învins. Ei voiau să dansezi pe o muzică fără suflet, creată ca să te modeleze într-un personaj care n-ai fost niciodată. Dar tu te-ai oprit, te-ai uitat în jur și ai spus: asta nu mă interesează. Și atunci personajul a murit. Și s-a născut cine ai fost mereu, autentic, diferit, de neîmbâlânzit. Adevărul nu era vorba despre a fi acceptat, era vorba despre aliniere, despre a activa ceea ce a existat mereu în tine, așteptând permisiunea ta ca să explodeze. Și când s-a întâmplat asta, totul s-a schimbat. Tăcerea ta a început să deranjeze mai mult decât orice strigăt. Pacea ta a devenit o amenințare. Prezența ta a devenit rezistență. Acum, nu doar lumea exterioară se desconstruiește, ci și cea din casă. Părinți, frați, rude care încearcă să te tragă înapoi în vechiul ciclu. Dar ceea ce părea grijă era, de multe ori, control mascat. Disconfortul lor nu era despre faptul că ești ieșit din fire. Era neliniștea de a te vedea ieșit din scenariul colectiv. Și tu știi asta. O simți în corp. Acel apel din senin, acea invitație ciudată. Greutatea vine înaintea cuvintelor. Așa că nu accepta. Îndepărtează-te. Răspunde cu fermitate. Nu pot acum. Asta nu e răceală, e protecție energetică. E înțelepciune spirituală. Ai devenit oglindă. Și acum, fiecare trebuie să se confrunte cu ce a vrut mereu să ascundă. Ei nu te urau. Urau partea din ei care nu a avut niciodată curajul să fie ca tine. Deranjezi pentru că ai refuzat firimiturile emoționale. Pentru că ai tăiat legăturile cu manipularea mascată în afecțiune. Pentru că ai înțeles că nu fiecare tentativă de conexiune vine din iubire. Unele vin din frica de a te pierde în fața libertății. Și cel mai interesant, încă te urmăresc. Se tărăsc prin rețelele tale, vânează greșeli, speră să cazi. Dar acum, nimic din asta nu te atinge. Pentru că nu mai vibrezi în același câmp. Te-ai repoziționat. Ai devenit adevărul care nu mai încape în farsă. Și nu a fost din mândrie. A fost pentru supraviețuire. Dumnezeu avea un plan. Întotdeauna a avut. Dar trebuia mai întâi să ieși din iluzie. Să înțelegi că ceea ce părea personal era, de fapt, spiritual. O rețea vibrațională creată să te țină departe de misiunea ta. Acum că ți-ai aliniat energia cu planul divin, tot ce era fals s-a prăbușit. Sistemul care voia să te reducă la tăcere a pierdut controlul. Și în acest haos, pacea ta rămâne intactă. Pentru că sufletul tău a încetat să se mai justifice. A încetat să încerce să fie înțeles. Și a început să se exprime. Da, acest drum a fost solitar, dar nu a fost în zadar. Azi înțelegi, deciziile mici au fost acte uriașe de protecție spirituală. Să dormi mai bine, să vorbești mai puțin despre planurile tale, să eviți mediile încărcate. Toate acestea te-au scos din raza atacului. Dușmanul nu atacă ceea ce nu vede. Și acum, în timp ce mulți se pierd în retrogradări și portaluri, tu prosperezi. Pentru că ai făcut ceea ce nimeni nu a avut curajul să facă. Te-ai aliniat fără să ceri permisiunea. Ușile care înainte se închideau acum se deschid fără efort. Dar asta nu e noroc, e răspuns.
Universul n-a fost niciodată tăcut. În timp ce tu mergeai prin întuneric, el pregătea terenul. Și când ai încetat să te mai explici, el a început să acționeze. Pacea nu a fost o întâmplare. A fost cucerită. A fost reflexul unui suflet care a încetat să mai lupte pentru acceptare și a început să trăiască în adevăr. Și când s-a întâmplat asta, au venit semnele. Oameni buni, întâlniri potrivite, claritate. Un câmp curat, vibrând sus, în sfârșit gata pentru ca adevărul să se instaleze. Ai devenit santinelă, o antenă spirituală. Observ, înțelegi și acționezi cu coduri pe care puțini le pot decodifica. În timp ce mulți încă își exersează exprimarea, tu ai învins, în tăcere. Energia pe care o porți vorbește pentru tine. Prezența ta, de una singură, schimbă mediul. Și această prezență nu este doar puternică, este incomodă, pentru că demască. Un simplu bună dimineața spus de tine poartă o frecvență suficientă pentru a dizolva minciuni vechi. Seninătatea ta e atât de tăioasă încât cei mai gălăgioși dau înapoi fără să știe de ce. Dar tu știi, transparența ta a devenit o armă spirituală. N-ai avut niciodată nevoie să striți. Ușurința ta, pielea ta, lumina din ochi, toate acestea destabilizează pe cei care îți doreau căderea. Ei așteptau ruinarea, dar au găsit renaștere. Voiau decădere și au primit frumusețe, dar nu o frumusețe estetică, ci una care vine din sacru. O vindecare vie, o reflexie divină. Pentru că nu au reușit să te explice, au început să inventeze. Zvonuri, diagnostice improvizate, analize care nu rezistă nici măcar o secundă privind în ochii tăi. Adevărul e că libertatea ta a devenit o ofensă. Mai ales când ea rupe moralismul, controlul mascat în grijă, ipocrizia deghizată în sfaturi. Felul tău de a iubi, de a te îmbrăca, de a te exprima a devenit o oglindă. O oglindă care nu minte. Autonomia ta emoțională și sexuală a expus închisoarea mentală a multora. În timp ce tu trăiai cu ușurință, ei se zbăteau sub reguli create ca să se ascundă. Și când ai refuzat acea cutie, au început atacurile. Pentru că ceea ce tu numeai alegere, ei numeau amenințare. Dar nu orice grijă înseamnă iubire. Nu orice critică vine din preocupare. Cei care încearcă să-ți controleze pașii sub pretextul grijii, își trădează de fapt frica față de libertatea ta. Și acum vezi asta. Recunoști tonul manipulării deghizate în afecțiune. Distingi sfatul de control. Nu-ți mai ceri scuze pentru că trăiești conform esenței tale. Au încercat să te închidă în narațiunea exagerării, a imoralității, a instabilității. Dar fiecare încercare de a te micșora a confirmat planul divin. Fiecare respingere a fost un impuls. Fiecare absență s-a transformat în spațiu creativ. Ți-ai reconstruit identitatea din fragmentele pe care voiau să le șteargă. Și, în adâncul lor, toți știau cine ești. Doar că nu erau pregătiți să gestioneze puterea asta. De aceea au încercat să te micșoreze, ca să nu fie nevoiți să crească. Astăzi, te privesc de la distanță. Știu că au pierdut accesul la ceva rar. Ceva ce nu va mai fi împărtășit cu o energie slabă. Absenta ta a devenit scut. Tăcerea ta a devenit zid. Dreptatea spirituală a acționat singură, blocând orice tentativă de reconectare goală. N-ai răspuns cu furie, ai răspuns cu înălțare. Și nimic nu doare mai mult pe cei care te-au subestimat decât să te vadă învinând fără să fi avut nevoie de nimic de la ei. Frumusețea pe care o porți azi e cea mai mare ofensă. Nu e machiaj, nu e mască. E lumină tăcută care dezvăluie ego-ul rănit al celor care au încercat să te saboteze. Ei nu pot concura cu asta, pentru că asta nu se cumpără. Asta se construiește în invizibil, prin credință. În ziua în care ai decis să ai încredere în Dumnezeu, chiar dacă nu vedeai nimic în jur. Ai traversat deșertul, ai urcat în tăcere și la fiecare pas, vibrația ta elimina ceea ce era superficial, ceea ce era fals, ceea ce doar voia să se hrănească din esența ta. Acum,
Autoritatea ta spirituală nu vine din reguli impuse, vine dintr-o viață autentică. Ei se tem exact de ceea ce ai devenit, cineva care trăiește fără să ceară permisiune. Și oricât ar încerca să saboteze, strălucirea ta rămâne. Și mai rău, se răspândește, contaminează, inspiră. Și asta e insuportabil pentru cei care depind de închisoare ca să existe. Nu a fost nevoie să te răzbuni. A fost suficient să trăiești în pace. A fost suficient să existi pe deplin. Și asta, în lumea măștilor, e cel mai subversiv act dintre toate. Frumusețea pe care o porți nu e doar pe chip, e în vibrație, în sufletul vindecat, în energia rafinată prin durerea pe care ai îndurat-o în tăcere. Asta deranjează, pentru că ceea ce te face frumos pe din afară vine din pacea pe care ai construit-o în interior. Și acea pace, în loc să fie celebrată, a devenit o amenințare pentru cei care jurau că nu te vei ridica din nou. Ei încearcă să saboteze, creează conturi false, răspândesc zvonuri, plantează îndoieli. Dar frecvența ta deja operează în altă dimensiune. Nu reacționezi, te menții. Și acea strălucire tăcută e devastatoare pentru cei care trăiesc în umbră. Investiția în propria ta vindecare a fost cel mai mare act de autoprotecție. Îngrijirea de sine a devenit armură. Îngrijirea pielii, a sănătății, a spațiului din jurul tău, toate acestea sunt spirituale. Sunt oglinda pe care o activezi când te privești și te recunoști cu adevăr. Și când vibrezi în acea stare, niciun atac nu pătrunde. Lacrimile care cândva au căzut în tăcere acum luminează privirea ta. Fiecare abandon a lăsat strălucire pe pielea ta. Logica celui ales e asta. Cu cât încearcă mai mult să te stingă, cu atât luminezi mai mult. De aceea te privesc, în secret. Vânează greșeli, caută căderi, dar esența ta nu mai depinde de aprobare. Astăzi, ești dovada vie că Dumnezeu are un plan. Și acel plan nu exclude prosperitatea. Ascensiunea ta, chiar și materială, s-a întâmplat în timp ce ei așteptau colapsul. În timp ce îți batjocoreau credința, tu îți organizai energia. În timp ce râdeau, tu aplicai principiile. Și acum, totul a înflorit. Succesul tău nu a fost un accident. A fost strategie spirituală. Ai învățat să investești în tine, ai transformat talentul în resursă, intuiția în direcție. Și când rezultatele tale au început să apară, reacția a fost șoc. Pentru că cei care așteptau firimituri au găsit abundență. Și acea abundență, în liniște, a rănit egouri mai tare decât orice discuție. N-ai urcat ca să dovedești ceva. Ai urcat pentru că era destinul tău. Iar cei care spun că ai avut noroc, că te-ai schimbat prea mult, că ai devenit arogant, doar încearcă să justifice faptul că ai reușit fără ei. Pentru că în timp ce tu creșteai în tăcere, ei doar ocupau spațiu. Prosperitatea ta nu a venit de pe scenă, a venit din cherență. Din coduri spirituale activate prin credință, prezență și disciplină. N-a fost despre a arăta, a fost despre a fi. Și acum, oricât ar încerca să te tragă înapoi în jocul comparațiilor și vanității, e prea târziu. Nici nu mai joci. Tu simți, tu percepi și te retragi înainte ca scena să se formeze. Pentru că acum, câmpul tău vibrează cu discernământ. Cei care încearcă să te provoace cu sarcasm sau întrebări mascate nu mai găsesc intrare. Nu mai participi. Doar zâmbești și spui, nu mai fac parte din asta. Și asta dezarmează orice tentativă de control, pentru că intuiția ta deja anticipează intenția. Energia ta este concentrată, aliniată cu misiunea ta și orice distragere a devenit risipă. Nu mai negociezi cu ce nu vibrează cu scopul tău. Ei încearcă să te măsoare prin realizări vizibile, dar tu ai transcens asta. Azi, existența ta e mesajul tău. Nu răspunzi, revelezi. Nu strici, transformi. Tăcerea ta a devenit arma ta cea mai puternică. Iar cei care au încercat să concureze cu tine prin forța egoului,
Acum se împiedică de lipsa propriei direcții. Jocul pe care l-au creat nu mai funcționează. Tu ai ieșit. Și când ai ieșit, totul s-a prăbușit. Au încercat să te reducă la un personaj manipulabil. Dar tu ai fost mereu un uragan. Acum știi. Și această conștiință a schimbat totul. Ai devenit manifestarea vie a dreptății spirituale. Ești reflexia unui adevăr care nu trebuie apărat, doar trăit. Și cel mai frumos, nu a fost răzbunare, a fost evoluție. Stabilitatea ta a devenit inspirație. Strălucirea ta a devenit confruntare. Darurile tale, odinioară ascunse, s-au activat la momentul potrivit. Iar cei care îți batjocoreau credința, acum îți doresc pacea. Pentru că au înțeles, tu nu ai fost niciodată problemă. Tu ai fost întotdeauna semnul. Și când ajuți pe cineva să depășească ceva ce cândva te-a distrus, abia atunci îți împlinești misiunea. Să spui ce nimeni nu are curaj. Să vindeci ce nimeni nu îndrăznește să atingă. Să mere înainte chiar și când toți se îndoiesc. Acesta este drumul celui ales. A fi este suficient. Și tu ai înțeles asta. Ei voiau să implori, dar tu ai renăscut. Ai fost mereu. Și acum jocul lor s-a terminat. Dar al tău abia începe. Dacă acest mesaj a rezonat cu tine, abonează-te la canal. Urmează lucruri profunde și nu vrei să le ratezi.